În liniștea aparentă a nopții, acolo unde iarba foșnește ușor și umbrele prind viață, există un vânător pe care aproape nimeni nu-l vede. Nu urlă ca lupul, nu domină ca ursul, dar acolo unde apare, prada dispare fără urmă. Este rapid, tăcut și necruțător. Acesta este dihorul. Dihorul are un corp lung și flexibil, aproape serpentin, construit perfect pentru un singur scop, infiltrarea. Are o lungime de 30-50 de centimetri, un corp suplu cu o coloană extrem de flexibilă, picioare scurte, dar puternice și gheare ascuțite pentru săpat și prindere. Dar adevărata armă nu este corpul, ci simțurile. Mirosul, excepțional, detectează prada chiar și în galerii subterane. Auzul captează vibrații fine în sol. Vederea, adaptată pentru lumina slabă. Nu este un animal vocal ca lupul, dar comunică prin sunete scurte, ascuțite, șuierături mormăieli, prin postura corpului și mai ales printr-un mecanism celebru, glandele anale, care eliberează un miros extrem de puternic, armă de apărare și intimidare. În România întâlnim două specii principale. Dihorul comun, cel mai răspândit, cu o culoare brun închis, mască facială distinctă, și dihorul de stepă, mai deschis la culoare, adaptat zonelor aride, mai rar întâlnit. Interesant este că dihorul domestic provine din dihorul comun. Dihorul este surprinzător de adaptabil. La noi îl găsim în câmpia română, în terenurile agricole, marginile de sate, în Dobrogea, stepă și zone semiaride, în Moldova, pe pajii și terenuri mixte, Transilvania, în zone rurale și păduri rare, în delta Dunării, în zone periferice, mai ales pentru hrană. Habitatul lui preferat sunt câmpurile, pajiștele, marginile de pădure și zonele abandonate. El evită pădurile dense și preferă locuri unde poate vâna și intra în galerii. Dihorul este solitar, nocturn, extrem de discret. Fiecare individ are un teritoriu propriu, între 10 și 50 de hectare, marcat prin miros și trasee repetitive. Nu își construiește mereu vizuini, el le ocupă. Galeriile de rozătoare, vizuini abandonate și spații sub clădiri. Dihorul este un prădător specializat în atacuri de proximitate. Nu urmărește prada pe distanțe lungi, intră direct în vizuină, atacă în spațiu închis și nu lasă șanse de scăpare. Tehnica lui, mușcătură precisă în zona gâtului, paralizând rapid prada. Uneori ucide mai mult decât îi trebuie, decât poate mânca. Este capabil să pătrundă în galerii unde alte prădătoare nu au acces. Sezonul de împerechere este primăvara, martie-aprilie. Gestația durează aproximativ 40-45 de zile. Femela este extrem de protectivă și își ascunde cu grijă puii, care sunt între 4 și 10 per cuib. Aceștia se nasc complet neajutorați și depind total de mamă. Primele săptămâni sunt orbi, fără blană completă. După 2 luni, încep să învețe vânătoarea. Doar o parte dintre pui ajung la maturitate. Dihorul este un carnivor pur, se hrănește cu rozătoare, șoareci, șobolani, iepuri mici, păsări și ouă, reptile,
amfibieni, uneori insecte. Este extrem de util pentru agricultură, controlând populațiile de dăunători. Dușmanii naturali ai dihorului sunt vulpea, bufnițele mari, acvila și, rar, lupul. Dar cel mai mare pericol este omul, datorită otrăvurilor puse pentru rozătoare, distrugerea habitatului și traficul rutier. El evită contactul cu omul, nu atacă decât dacă este prins sau încolțit. Dihorul nu hibernează, este activ tot anul, chiar și iarna. El este un regulator esențial al ecosistemului, controlează populațiile de rozătoare, previne distrugerea culturilor și menține echilibrul trofic. Fără el, unele ecosisteme ar deveni rapid dezechilibrate. El poate intra în spații mai mici decât pare posibil, datorită coloanei flexibile. Își poate muta vizuina frecvent și este unul dintre cei mai eficienți vânători de galerii din Europa. El poate consuma până la 30-40% din greutatea sa într-o zi. Dihorul nu este un animal spectaculos la prima vedere, nu impresionează prin mărime, nu domină prin forță, dar în lumea invizibilă, acolo unde viața se desfășoară în tăcere, el este unul dintre cei mai eficienți prădători. Un vânător pe care rar îl vezi, dar al cărui urme sunt peste tot.